Ok, oameni, am revenit cu partea a doua prin a-l face pe Smoke. Aparent chiar a fost combinația corectă pentru Smoke. Acum o singură problemă intervine. Aceea că trebuie să aștept 1000 de ani. A, da, și am făcut Mimic plus Shelbat, că vreau să fac o clonă lui Mimic, că astea de 5 elemente sunt greu de făcut. Și am să-i fac level 20 lui Shelbat ca să-l trimit pe insula de Cave. Nu băgați în seama sunete pe fundal dacă se aud. Nu pot să-i controlez, dar asta e partea a doua. E clar, verișoara mea mai mică se uită la televizor și mă enervează. Da, vedeți?